Salut și bine v-am regăsit la un nou episod de Farming Simulator 22. Astăzi am câteva surprize pentru voi și hai să-i dăm drumul la treabă fără să mai pierdem mult timp. Bun, și prima surpriză pentru azi este că am cumpărat acest tractor ca să balotăm cu el. Gata, merge. Ok. Așa, bun. Ăsta e singurul pe care l-am găsit mai pe stoc, mai ieftin, ok, așa. Eu. Deci cam bău 7 de și încă bun, merem cu 42 de mile la oră, adică sică. Aici nu știu dacă ți mile, cred că sunt kilometri. Ok. Ade, mere cam greu, că căruța asta. Merem pe scurtătură, dar pe teren, că am activat modul ăla să se strice terenul. Ok, tragi corică. Așa e bun. Ade. Bun, acum ăsta o să lăsăm aici, nu o să balutăm încă. Și o să caut eu puțin prin setări până găsesc aia de pus, cum era sere. Revin eu imediat. Bun, ade, punem aici și mai punem una fix aici să venim drept. Dai. Așa, bun. Bun, acum o să... Așa. Bun, acum o să facem asta. Bun, și haideți să balutăm. Merge? Da, nu! Am făcut. Și se blocă aici. Bun. Fără să realizez, am luat din asta de cerc balon. Tare. Nu mai opresc în are sens. E easy aici. Hai că drept e bun, am închirea și pe ăsta când aș să fac. Și hai să vedem. Bun, revin eu când nimic gata asta. Bun, am revenit. Am început filmarea pentru că vreau să filmez și partea asta, că trebuie să pare puțin interesant. Bun. Asta e o tactică mai mea de-a dreptul. Să las să te intre și după aia nu fiecare. Fără să mă încurc prea mult. Bun, stați așa. Hop, gata. Y. Unde te mai face banul cu motorul, așa bun. Și ade. Și aici se pare că am ratat ceva, dar am uitat să merge direct pe gândul ăsta. Eu știu că am ratat doar două. Trebuie să fie bine. E mai bine mă joc de tot. Bun. Drept e bun. Tractorul ăsta n-am probleme cu el. Și iar tâncă-ni ăsta.
A, destul, bun, dă înapoi. Mult, ok, bun. Y, așteptăm să beie. Cred că a ieșit ceva baluri din toate astea. Tot ăsta a ieșit 3. Și cu asta nu mai este. Ar fi 4, dar nu mai contează. Bun, oprim asta și ducem asta că sunt gărăjelul ăsta. Îți spune și are tare mic. Are nimic. Ei, bun, hop. Și lăsăm aici că momentan nu ne mai trebuie. Astea sunt serele și venim cu asta așa, bam. Bun, ăsta aici am terminat. Vreau acum să... Bun, vreau cu ăsta, sau cu ăsta, hai. Să vopsim aici o parte, da... Bine, am revenit, da, a trebuit să plec până undeva și îmi cer scuze că n-am postat ieri, dar am avut niște probleme, nu știu dacă am zis episodul trecut, dar adică ăsta e episodul 2, doar că îl continui acum. Da, a intervenit niște probleme și a trebuit să vin rapid. Bun. M-am uitat dacă filmează. Bun, acum mergem aici, asta construcție și acum, și nu, ba da, vopsire, ăsta și cum mărim noi? Ok, nu știu cum mărim, dar sincer n-aș vrea să tot pun așa, dar... Preoara, băi! Uitați-vă că preoara! Unde ține asta dacă-l vedeți? Bun, nu știu, o să mă uit eu în alt episod. O să mă uit pe YouTube iarăși. Bun, și acum, eu am un mod unde dacă trec pe lângă astea, mi se face automat, gen, le iau automat. Și, acum, noi o să ne cumpărăm. O să ne cumpărăm niște chestii. Anume, o să mergem aici la astea și o să mergem pe camioane. De aici cumpărăm camionul ăsta, îl închiriem. Da. Bun. Acum mergem la ăsta și cumpărăm asta. Câți bani am? Aoleu, închirează, câți bani mai am? Am 78.000. E bine, 78.000 drept ok. Acum, noi o să mergem să le luăm. Astea sunt. Bun. Mama, ce greu merg. Bă, o reduce ăsta, mă. Sper că duce m-a bunit. Ca nici micuț m-a bunit. Mă, boiule, zi-mi eu că duci. Nu, bun. Hai, mă, boiu, te rog, eu zi-mi că duci. Hai, mă, boiu. 3, 2, așa. 1 și... Mă, boiu! Merge, mă, boiu! Ii, mă, nici mic și drăguț și duce. Dacă vă place această serie de Farming Simulator 22, nu uitați să apăsați pe butonașul ăla de like și noi o să facem mult mai multe episoade. Da, la școală astăzi m-a convins un prieten să fac o serie de
Far Cry Primal. Dacă vrei să facem această serie, lăsați în comentarii și eu o să fac. De ce nu? Plus Far Cry Primal e unul dintre cele mai tari jocuri de la Ubisoft. De la Far Cry. Deci... No, ni la pe Moș Martin. Bun, haide, nu-l băgăm în seama pe Moș Martin, că avem treabă de făcut, bă! Bun, faza e că am rămas fără bani, deci mai trebuie să cumpăr multe chestii, frate. Ok, bun. Acum. Eu îmi las camioneta asta cilea. Și vreau să văd ceva. Bun. Haide-mă, boizi. Asta nu e a meu, nu? Nu cred că e a meu, bă. Chiar nu cred că e a meu. Mă uit și revin imediat. Da, se pare că mă aud, dar nu cred că o să mai fie foarte lung episodul, nu știu cât e, că l-am făcut pe mici părți, unele au doar 30 de secunde, adică, da. Bă, frate, dar eu chiar nu știu, nu m-am mai jucat de o tonă de timp. Cum, Doamne, dau eu asta jos? Pe Y, mă, nu? Nu. Oh. Cum, Doamne, dau eu asta? Aha, bun, bun. Ba, nu știu, eu am activat modul ăla să pot ridica orice, dar ați văzut, am încercat acolo să pun ăla și nu m-a lăsat. Frate, eu trebuie să învăț controlele, că nu știu cum să... Nu știu cum, Doamne, oh. Pe, oh, na. Bun. No, sorbe. Sorbe tractorului. Așa, sorbe. Nu știu, frate, eu chiar trebuie să mă uit pe net. Cum, Doamne, măresc ăla, că ați văzut cât m-am chinuit atunci când eram pe mut, cât m-am chinuit numai să pun alea. Na. Nu cred că o să mai aibă foarte mult, cum am zis. Și cred că chiar aici o să se oprească videoclipul de azi. Mai duc troclișcheta asta până la acolo la drum. Știu că undeva este ăla de turnat, dar o să mă uit pe net la toate. Bun, și cred că era în direcția aia, deci o să las aici pe marginea drumului. Bun. Salvăm. Bun. Dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să apăsați pe butonajul de like. Eu am fost Shadowx și ne auzim data viitoare. Și pași!